Pace, mă bucur să fiu într-un loc în care este chemat numele Domnului. Cu câțiva ani în urmă îmi plăcea să fiu oriunde altundeva, dar nu în biserică. Cu toate că am fost crescută într-o familie creștină, am fost dusă la binecuvântare, apoi la școala duminicală și la biserică. Când am fost destul de mare, am ales să merg la drum fără Dumnezeu. Am fost capul răutăților la școală și peste tot pe unde mergeam și am făcut tot ce mi-a trecut prin cap. Credeam că fără Dumnezeu o să fiu fericită. Am început să nu mai ascult de părinți, să fumez, să fac toate lucrurile care credeam că mă fac fericită. Însă în tot acest timp Dumnezeu n-a renunțat la mine, slăvit să fie El. Și am avut momente în viața mea când L-am simțit pe Dumnezeu foarte aproape. Am citit la un moment dat o carte, Crucea și Pumnalul, și am fost foarte pătrunsă și atinsă de Duhul Sfânt și am hotărât să merg cu Dumnezeu la drum. Însă anturajul a fost mult mai puternic decât mine și m-a biruit. Altădată am fost cu niște frați misionari în Republica Moldova și din nou am fost cercetată de Duhul Sfânt. Însă, din nou întors acasă, anturajul a fost mult mai puternic și m-a biruit. Mai târziu, când m-am întors la Dumnezeu, cu toată viața mea și cu toată inima, am găsit o cântare veche, care mi se pare că se potrivește așa de bine cu acea perioadă din viața mea, în care Dumnezeu, cu dragoste și cu multă răbdare, aștepta și bătea la ușa inimii mele. Chiar dacă eu atunci nu i-am răspuns. O să-i mulțumesc toată viața pentru îndelunga lui răbdare și pentru dragostea lui. A bătut la ușa ta cineva și n-a deschis nimenea. A bătut la ușa ta cineva și n-a deschis nimenea. În tăcerea negrei nopți stă un om și plânge. Fața lui e numai rău, pieptul numai sânge. Fața lui e numai rău, pieptul numai sânge. Cine ești, străin pribeag? Cine ești? De-al cui dor tu pribegești? Cine ești, străin pribeag? Cine ești? De-al cui dor tu pribegești? Pentru cine te-au brăzdat bice fără număr? Ce povară ți-a lăsat rana de pe umăr? Ce povară ți-a lăsat rana de pe umăr? Eu sunt robul ce slujesc tuturor, un om al durerilor. Eu sunt robul ce slujesc tuturor, un om al durerilor. Nimeni plată nu mi-a dat, numai spini și ură, numai roșii
s-a frânt lumii întregi și sunt vinul noi legi. Eu sunt pâinea ce s-a frânt lumii întregi și sunt vinul noi legi. N-am venit să plâng în drum răni usturătoare, plâng pe cei ce pierd acum ultima chemare, plâng pe cei ce pierd acum ultima chemare. A bătut la ușa ta cineva și n-a deschis nimenea. A bătut la ușa ta cineva. Hai, deschide-i, nu mai sta, nu lăsa să plece trist, poate niciodată. Mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Amin? Eu am fost omul la care Dumnezeu i-a dat cam tot ce a cerut. Am vrut să am bani și Dumnezeu a îngăduit să am o afacere din care am câștigat destul de bine. Însă, în scurt timp am pierdut-o și am fost supărată pe Dumnezeu. Apoi am vrut să am faimă, să fiu cunoscută și Dumnezeu, în bunătatea Lui, a îngăduit să ajung la un concurs televizat la București, un concurs pe care tot Dumnezeu a îngăduit să-l câștig. Și m-am trezit la București printre oamenii pe care admiram la televizor și de care eram foarte încântată. Însă în foarte scurt timp am fost foarte dezamăgită. Când impresarii trupei din care făceam parte au început să ne spună cum să ne îmbrăcăm, ce să cântăm, cum să ne purtăm, am hotărât să mă întorc acasă la Cluj. M-a sunat o prietenă din Italia și m-a chemat la ea la lucru și am mers repede acolo. Am lucrat 1 an și jumătate în Italia, ospătăriță într-un restaurant foarte mare. Câștigam destul de bine, însă n-aveam timp să cheltui banii pentru că lucram foarte mult. Și pe cine credeți că eram supărată? Tot pe Dumnezeu. M-am întors acasă după 1 an și jumătate de lucru în Italia și cu banii pe care am făcut acolo am cumpărat o mașină, părinții mei mi-au dat un apartament și Dumnezeu în bunătatea Lui mi-a dat și un loc de muncă foarte bun. Acum le aveam pe toate și tot nu eram fericită. Mi se părea că dacă o să mă căsătoresc și o să am 2 copii sau 3, sigur o să fiu fericită. M-am spus aceste lucruri să vă subliniez ceea ce deja știți. Poți să ai oricât. Dacă nu l-ai pe Dumnezeu, sufletul ți-e gol. Și poți să ai atât de puțin. Dacă l-ai pe Dumnezeu, ai tot ce ai nevoie, ba chiar mai mult. Amin. De-aș ajunge în cea mai mare slavă pământească, în zadar, dacă mi-aș pierde slava mea cerească, ce folos
Ce folos, ce folos, aur fără de Hristos, de-a ști toată înțelepciunea câtă e sub soare, în zadar dacă-mi lipsește cea mântuitoare. Ce folos, ce folos, minte fără de Hristos, de-aș fi omul cel mai tare de pe lumea toată, în zadar dacă mă înfrânge pofta desfrânată. Ce folos, ce folos, tânăr fără de Hristos, de-aș cuprinde tot pământul, tot al meu să fie, în zadar dacă-mi voi pierde viața în veșnicie.